Dacă zodia ta apare pe ecran, fii foarte atent. Ți se vor întâmpla două lucruri. Al doilea lucru te va șoca cu adevărat. Îți promit. Primul lucru este că în luna februarie veți avea parte de o sumă foarte mare de bani care o să vă ajute financiar. Această sumă o să vă scape de toate datoriile pe care le aveți. Banii vor veni din cele mai neașteptate locuri și cele mai neașteptate momente. O să aveți atât de mulți bani încât luna martie nu o să vă mai faceți griji. Să devină realitate, scrie în comentarii bogăție și cel mai important apasă pe plusul de pe poza mea. Al doilea lucru este că vei primi niște vești foarte bune de la o persoană iubită. Aceste vești vor schimba multe în viața ta. Îți va aduce liniște sufletească și bucurie în viața care te vor pune pe picioare. Dacă vrei să știi cine este această persoană, apasă pe inimă, iar apoi pe distribuie și va fi a patra persoană care îți apare atunci când distribui pe WhatsApp.